Vă salut pe toți, sunt Dr. Ghețiu de la clinica Smile Dent Team. Tema discuției de astăzi sunt reabilitările implantoprotetice totale. Suntem Smile Dent Team și ceea ce facem noi de zi cu zi sunt reabilitările totale implantoprotetice. Vreau să facem o incursiune a reabilitării totale, de ce este necesară această reabilitare și cum o soluționăm noi la Smile Dent. Deci, preocupările umanității pentru aceste reabilitări totale vin din cele mai vechi timpuri. Putem privi chiar și în aceste picturi făcute de pictori celebri că aspectul facial edentat este caracteristic din toate timpurile. Deci, odată ce am pierdut dinții, pierdem suportul buzelor și se micșorează etajul inferior. Etajul inferior însemnând această parte. Deci, toate aceste prăbușiri duc la careva probleme pe care noi trebuie să le reabilităm. Această reabilitare totală nu se axează doar strict pe dinți. Trebuie să înțelegem acest lucru, pentru că noi avem un sistem care lucrează totul împreună. Avem un organism care are o stare de homeostazie când totul este bine. Atunci când sunt probleme, apare dishomeostazia, atunci când apar probleme în anumite sisteme. Deci privim omul în general în ansamblu, nu putem privi doar strict dinții și problema că îi lipsesc acolo. Deci totul trebuie privit în ansamblu și un pacient care crede că îi lipsesc câțiva dinți și asta nu este nicio problemă, greșește foarte mult. Deci o reabilitare totală nu include doar partea aceasta a dinților, da? Dar include și zona articulară, care este cea mai complexă articulație pe care o avem noi din organismul uman, plus cuprinde și sistema de mușchi, mușchii care sunt în aceste zone. Deci mușchii care ne dau această funcție masticatorie și ne dau posibilitatea ca noi să masticăm. Dar să nu uităm în ultimul rând că cavitatea bucală este prima poartă de intrare a sistemului digestiv. Deci tot sistemul digestiv pe care îl vedeți în imagine nu lucrează diferit sau separat, să zicem așa, de cavitatea bucală, ci totul lucrează la un loc, este o comuniune între aceste sisteme. Dacă avem o problemă aici, în această zonă, atunci suferă tot sistemul. Deci trebuie să tratăm totul concomitent. Plus că cavitatea bucală este acea zonă în care chiar putem interveni și chiar putem aduce careva schimbări. Dacă în restul sistemului cumva natura compensează, în cavitatea bucală de multe ori natura, pentru că este o poartă de intrare, natura nu are o protecție atât de bună. De asta se ajunge la aceste stări de edentații totale sau edentații terminale pe care le prezintă pacienții noștri. Deci aici în imagine avem mai multe aspecte de edentații care toate trebuie reabilitate. Fie că vorbim de o reabilitare într-o singură zonă mică, fie că vorbim de o reabilitare puțin mai întinsă, fie că este una frontală sau frontală și laterală sau una intercalată. Deci toți acești pacienți au nevoie de reabilitări, mai mult sau mai puțin. Trebuie să știm bine aceste lucruri, trebuie să știm că există o problemă și care necesită o reabilitare. Deci, cum am spus, din cele mai vechi timpuri oamenii s-au preocupat cum să reabiliteze, prin ce momente. Aici putem privi în imagine, sunt niște dispozitive din Egiptul antic. Oamenii cum încercau să-și salveze dinții rămași, încercau să improvizeze diverse tipuri din sârmă sau fildeșul foloseau ca să reabiliteze dinții pe care îi aveau. Aici putem privi niște instrumente care se foloseau în antichitate. Deci preocuparea asta de a face dinți nu este una actuală, nu e ceea ce facem noi astăzi pentru că stomatologia e acest la nivel. Aceasta este o preocupare de mii de ani, pentru că omul are nevoie să mănânce și are nevoie să mănânce calitativ și calitativ mă refer că digestia lui să fie bună chiar din start, de la poarta de intrare. Odată ce alimentele nu sunt digerate bine în cavitatea bucală, suferă tot acel sistem pe care vi l-am arătat anterior. Dar pe lângă această reabilitare putem privi la fel o imagine interesantă. Am găsit-o în care oamenii nu doar aveau preocuparea strictă de problemă funcțională, da? Că nu poate mânca, dar și probleme estetice. Reabilitările totale, dacă inițial cândva se punea problema cum să îmi fac dinții, să am cu ce mânca, în ziua actuală nu este doar ce să am cum să mănânc, dar cum să am niște dinți care să-mi ofere și zâmbetul frumos, care să mă încadreze social, care să nu creeze careva probleme atât acasă, în familie, între vecini
social la locul de muncă. Deci tot acest punct de vedere social, tot această lume în care ne aflăm, toată ține într-o mare parte și de felul în care noi zâmbim. Deci priviți o altă preocupare, la fel am găsit o poză interesantă, cu un tip de proteză care se ținea pe dinții vecini în zonele alăturate, după cum vedeți. Asta la fel, o proteză de secolul 18-19, în care se încerca cumva să ancoreze aceste materiale. Priviți, aici avem niște arcuri în zona asta și în zona asta, pentru că atunci nu erau materiale din zilele noastre ca să facă o proteză să aibă o sucțiune bună, să se ține bine. Și deci era practic pe niște arcuri. Poate ați văzut sau nu proteze cu, nu proteze, poze cu Lincoln. Lincoln în fiecare poză stă cu gura închisă. De ce? Pentru că Abraham Lincoln nu avea dinți și avea o proteză de acest tip. Ca dinții, ca tot timpul să fie dinții la un loc, să nu se deschidă el, ținea gura închisă. Sau puteți privi alte picturi mai vechi ale caselor englezești în care oamenii nu mai zâmbeau deloc. De ce nu mai zâmbeau? Pentru că atunci au apărut dulciurile în Europa, erau mult mai disponibil zahărul și toate casele legale care își permeau dulciurile pe care erau scumpe în acele timpuri, le foloseau și au ajuns să aibă carii, dinți distruși. Iar asta cumva a dus la perfecționarea stomatologiei, pentru că se investeau bani ca să reabiliteze acei oameni. Deci aici putem privi ceva, o tendință de proteză pe care o avem astăzi. Aici avem niște zone de ancoraj. Deci cumva pașii care au dus ca noi să avem astăzi ceea ce avem și să fim în momentul în care suntem. Deci asta ar fi o proteză digitală, dar este exact prototipul protezei pe care o poartă multe persoane, poate și astăzi. Nu sunt niște proteze rele, dar nu oferă confortul maxim, pentru că ele sunt proteze care stau pe un suport gingival, care topește osul în timp și care din timp în timp nu se mai țin atât de bine, pentru că organismul nostru nu este stabil. O amprentă luată astăzi nu mai coincide cu cavitatea bucală peste un an și tot timpul ele se lărgesc un pic și apare această nevoie de a face o rebazare. Dar această rebazare traduce ceva sau ce se întâmplă acolo? Se pierde osul, iar osul pierzându-se în timp se ajung la momente în care nu mai putem face o reabilitare totală. Ceea ce momentul în care suntem noi astăzi și care face tema discuției de astăzi sunt reabilitările implantoprotetice pe care le facem noi la clinica noastră, și anume tehnologia care ne-a permis să putem mula pozele pacientului sau un scan facial al pacientului cu tomografia, cu dinții pe care are, se planificăm într-un mod corect o reabilitare totală. Deci totul este predictibil, nu mai este ca la cele proteze vechi, că poate o să se țină sau poate mai facem o rebazare. Nu, acum deja vorbim despre modul în care noi putem să reconstituim ceea ce natura nu a putut păstra și restabilim într-un mod predictibil, pentru că avem toate aceste instrumente la noi și ne permit să punem exact poziția implanturilor, de exemplu, unde avem, unde este osul necesar, ca să nu facem adiții. O să știm exact poziția viitorilor dinți, ca să știm componenta estetică, dacă este corectă sau nu, dacă pacientului îi place acești dinți pe care noi îi vedem frumoși. Toate astea le putem testa în cavitatea bucală datorită noilor tehnologii. Deci nu este ca înainte că facem niște dinți și lasă că ori merge, nu. Acum îi testăm, vedem, cerem acordul pacientului dacă îi plac acești dinți și acești dinți merge mai departe. Dar pe lângă componenta estetică, care mai mult ține de pacient pentru că este o chestie subiectivă, există și componenta funcțională, să vedem cum închide, dacă închide bine, dacă fonația pacientului este corectă. Toate acestea deja le putem verifica datorită acestei tehnologii digitale. Deci suntem mult, mult în față de ceea ce v-am arătat până acum. Și acest pic vine în ultimii 50 de ani, când toată tehnologia a început să evolueze. Odată cu apariția calculatorului, cu apariția internetului, totul a evoluat într-o manieră foarte rapidă. Deci avem aceste mașini, odată ce pacientul a acceptat că vrea un anumit timp de dinți, cu ajutorul acestor mașini, tehnologia CAD-CAM, care ne permite să frezăm dinții, practic, din blocuri speciale, frezăm dinți pe care îi putem pune în cavitatea bucală a pacientului. Și un alt avantaj al acestui frezaj este și altul, o reabilitare totală implică niște proteze pe implanturi, deci pe niște, până la urmă, implanturile sunt niște proteze care înlocuiesc dinții, niște chestii care nu au sensibilitate. Deci gândiți-vă că pacientul, neavând această sensibilitate, are riscul să-l muște ceva dur, să nu-și dea seama și să-și rupă un dinte. Cu ajutorul acestei tehnologii, în prezent, chiar dacă se întâmplă, se rupă un dinte, apare o careva problemă, cu ajutorul acestei tehnologii, având în baza de date
toate datele pacientului, refacem din nou această lucrare. Deci asta nu ne ia timp, asta practic este la un click distanță să facem o lucrare nouă. Deci nu mai avem nevoie de etapele alea de laborator mult, mult laborioase ca să elaborăm ceea ce avem în ziua de astăzi, pentru a ajunge totul la confortul pacientului. Probabil astăzi aceste mașinării de fapt chiar și este, sunt scumpe și nu își permite oricine, dar în viitor eu cred că poate nu fiecare pacient, dar unii dintre noi sau își vor permite aceste mașinării și își vor face propriile lucrări acasă, dar asta este o idee futuristică. Cum arată o reabilitare implantoprotetică? Deci priviți în imagine, schematic foarte bine ilustrat acest tip de reabilitare. Deci avem unul, avem partea implantară, da? Deci implanturile, patru implanturi, ce este o reabilitare all on four. Aceste implanturi stau în os acolo. După asta avem multi-uniții, ceea ce conectează implantul cu proteza. Aceștia sunt foarte importanți. Dacă priviți în zona aceasta, aici, datorită osului care era în cavitatea bucală, implantul a fost pus înclinat. De ce se pune înclinat? Pentru că prin reabilitările totale încercăm să folosim cât mai mult osul nativ al pacientului, os care este stabil în timp. Și îl punem înclinat pentru că așa este osul, plus aici este un nerv care este în zona aceasta. Iar acest nerv, ca să-l ocolim, vom pune implantul înclinat. Odată ce s-a pus înclinat, ca să avem o axă de inserție a protezei, se folosesc aceste multiuniduri care vedeți foarte bine că ne corectează angulația implantului. Dacă implantul vine așa, lucrarea se va insera pe partea de sus. Mai departe, la această proteză avem dinții și avem gingie, o gingie care ne permite să o rebazăm în timp. Cum am spus, gingia nu este stabilă, dar o putem rebaza ca să nu mai intre mâncare în acele zone. Și mai avem șurubașele. Probabil cea mai importantă chestie care o avem la ora actuală, că aceste proteze nu stau fixate acolo veșnic. Ele se pot scoate, se pot schimba, se pot reface, se poate repara în caz că se întâmplă ceva. Gândiți-vă că o proteză este un lucru străin de cavitatea noastră. Ea stă o perioadă acolo, iar după avem nevoie să o scoatem ca să o înlocuim cu alta. Pentru că orice obiect străin, stând într-un mediu cu atâtea bacterii cum este cavitatea bucală, credeți-mă că pe viitor poate crea probleme. Aici este o ilustrație ce înseamnă să folosim osul nativ al pacientului. Da? Deci nu avem os în zona aceasta, nu este nicio problemă. Mergem puțin mai sus, în zona zigomatică. Ne ancorăm cu un implant aici sau în zona asta, cum aici. Deci facem tot posibilul ca să folosim cât mai mult osul nativ al pacientului. Iar aceste conexiuni, cum ați văzut aici, 45 și 60 de grade, ne permite ca noi să putem merge în direcția dorită ca să avem un ax de inserție paralel al protezei. Iar ceea ce vreau să vă arăt în continuare sunt niște lucrări făcute de noi pe niște pacienți de-ai noștri, pacienți fericiți, pacienți care deja au avut o reabilitare totală și care sunt activi social din cauza că și-au reabilitat toate problemele. Ceea ce vă arăt aici este un articulator cu dinții lui. Deci vedeți cum este ansamblat această lucrare din diferite piese. Piesa, ceea ce ține dentară, estetică o parte, substructura scheletică care este făcută din titanium în altă parte, gingia care se poate rebaza și se poate modela în altă parte. Deci totul este separat, iar la urmă se ansamblează pentru a avea lucrarea finală. Uitați cum arată un pacient reabilitat total la noi, un pacient care practic, sau cred eu că nu a avut în viața lui așa dinți, nici natura nu face așa dinți. De asta uneori mai spunem acestor reabilitări zâmbet de Hollywood, pentru că putem obține zâmbetul perfect pe care noi nu l-am avut niciodată. Deci din profil, același pacient cu aspectul natural al gingiei și al dinților, care reface funcția fizionomică a pacientului. Aici un alt pacient care la partea superioară a avut o proteză totală și s-au făcut implanturi zigomatice pentru a-l reabilita total și zâmbetul său final. Un alt pacient care la fel a fost reabilitat, atât estetic cât și funcțional, pentru ca să poată duce un mod de viață frumos. Ok, o altă imagine cu un alt pacient de-al nostru. Chiar priviți din ceea ce v-am spus anterior, că pacientul nu a avut, puteți privi forma acestor dinți, cât și modul în care sunt dispuși, ce diferențe între ceea ce a avut și ceea ce are datorită reabilitării. Deci noi practic mergem mai mult
decât s-a putut face din start de la natură. Deci putem face mult mai estetic decât ceea ce am avut. Acest pacient a fost reabilitat într-un mod frumos cu ajutorul acestor lucrări. Cam asta a fost ceea ce am vrut să vă prezint eu despre reabilitările totale implantoprotetice. Am făcut o incursiune a ceea ce a fost, a ceea ce este și unde vrem să mergem, unde ne gândim noi ca echipă că putem să ajungem în viitor și ce tipuri de materiale să utilizăm, astfel încât să perfectăm la maxim o reabilitare totală, completă. Pentru că asta nu este o preocupare a noastră de azi sau de ieri, sau de la altă ieri, sau de mai mult timp, deci este o preocupare a noastră de-a lungul umanității, cum să ne reabilităm ca să putem mânca, ca să putem vorbi, ca să putem zâmbi într-un mod cât mai frumos. Deci asta, în totalitate, formează o reabilitare totală complexă. Cu voi a fost Dr. Ghețiu. Mă bucur pentru că ați oferit timp pentru acest video.